Bună seara și bine ați revenit cu drag la program, probleme de marcanță cu la geometrie. Tema pentru acasă. Lasă, nu? Opta. Avem așa, da, la geometrie așa să scrim... Da. Pozițiile relative a două și trei plane. Pozițiile. Relative. A două și trei plane. A două și trei plane. Trei plane. Aici vom vorbi despre plane paralele și teoreme de paralelism. Da. Deci, practic, ascundem plane paralele și teoreme de paralelism. Vreți o discuție așa despre partea teoretică? Da, așa o zic. Când două plane sunt coincid, când două sunt secante, asta vrei, da? Mm-hmm. Și cum știi tu că sunt plane sau cum? Deci, poziția relativă a două plane. A două plane. Două plane. Cum pot fi surprinse două plane? Pot fi paralele. Da. Pot fi sinteseteze. Așa. Deci cum se intersectează de seama cu paralele? Da. Și dacă se intersectează, o fac după ce? După dreaptă. După dreaptă. Deci asta ar fi primul. Deci două plane pot să se coincidă. Uh-huh. Deci avem poziția relativă a două plane. Hai să zicem. Poziția relativă a două plane. Coincid. Alta. Sunt paralele. Cum se intersectează. S-a adăugit că eu nu-ți spune. Nu va intra. Na, gata. Mi s-a păcălit. Bine. S-a uitat pe acolo. Da? Bine. Bine, eu nu-ți fac eu păi, ce să spun? Nu, sunt, că am sunat băieții la Brașov și nu răspund. Nu merge sonorul și nu știu ce să-mi fac, acolo nu se știe. Asta e. Nu merge sonorul. Da. Ce e gândit pe eu? Nu, pare foarte, foarte. E târziu, răspunsă, stau acolo aia, la ora asta. Bine, Sandra. Acum trebuie. La revedere. Ce mă? Deci, se intersectează, da? O altă poziție, se intersectează după o dreaptă. O dreaptă. Astea sunt poziții, da? Da. Deci sunt paralele, se suprapun sau sunt în același. Alo? Alo, da. Păi, m-ai sunat acum dintr-o lecție pentru la clasa 8-a? Nu s-aude, am auzit că nu s-aude, m-ai sunat și altcineva, dar n-am ce să vă fac. E o chestie de soft și, din păcate, băiatul care știe partea asta, nu-mi răspunde. Îmi cere tare că nu s-aude. Eu vă înțeleg, dar nu am ce să vă răspund. Bine, la revedere. Mai din Buzău. Dacă s-a oprit săra cu doar sub altă lecție a regeseală. Domnul profesor, am și o întrebare. Deci asta e lemă. Lemă. Așa, și deci lemă. E mai slabă decât o teoremă. Ah, da, lemă da, este mai slabă decât o teoremă. Da. Lemă. Fie planul alfa și beta, și dreptele a și b, a inclusă în alfa și b inclusă în beta, dacă a paralel cu b și alfa inclusă în beta egal cu D, atunci A paralelă cu D, paralelă cu B. Să o mai ușa, desigur. Mai ușa, desigur. Deci, fie planele alfa și beta. Așa. În ipoteză, așa putem gândi, toată exact, problemă. Exact. Alfa și beta. Și dreptele A și B.
Și beta era și beta. Da. A este inclus în alfa. Deci beta A este inclus în alfa. Așa e corect, inclus în alfa. În alfa. Pentru că dreapta e o mulțime de puncte. Corect. Și A o mulțime inclusă în altă mulțime. Și B, dreapta B este inclusă în beta. Și inclusă în beta. Dacă A paralelă cu B. Deci dacă A e paralelă cu B, adăugăm. Și alfa intersectează beta. Și alfa intersectează beta. Egal cu dreapta B, că ele se intersectează numai după o dreaptă. Atunci, A de paralelă cu B, paralelă cu B. A paralelă cu B, paralelă cu D. D-ul era la mijloc aici, dar nu mai contează. Că paralelă cu B știam. Știu, am da. Înțeles, da. Deci A paralelă, dacă vreți să o pun la mijloc, pun la mijloc. Da. B. Bun. Deci noi avem următoare informații. Sunt două plate. Am două drepte A și B. Cele două drepte A și B sunt conținute una într-o plan și alta într-o plan. Iar cele două plani se intersectează la rândul lor. După dreapta de. După dreapta de. Facem un desen? Facem un desen. Deci, să, da? Să socotim, nu știu cum manualul vă dă de desenul, cred că vă dă sub forma asta, ia vedeți. Nu-l dă deloc. Nu-l dă deloc. Deci planul alfa. Se intersectează cu... Facem o dreaptă de și facem ducem capul cu beta și gata lumea. Nu cu nu după o dreaptă de? Deci alfa se intersectează cu... Uitați cum se intersecția. Cu beta după o altă plan. Da. Așa. Dreapta de să fie asta. Și atunci mă duc așa. Ia să vedem dacă iese. Și partea care se vede e punctă. Așa. Și se intersectează după asta de aici. Deci planul alfa și cu planul beta intersectează după dreapta beta. Și unde nu se vede? Ia să vedem. Care e partea care nu se vede? Dacă mă duc cu asta... Ce-a vinda mama? Deci asta e alfa și asta e beta, da? Și asta se vede, nu? Beta, beta. Beta. Asta se vede. Asta de aici nu se vede, că e dincolo de plan. Da. Așa. Și dreapta de intersecție este asta, unde sunt intersectate, uitați așa, că se vede. Da. Dreapta de intersecție, D. D. Așa. Bun. Și... știu că... A și B e paralelă, A e inclusă în alfa. Deci A este inclusă în planul alfa. Uite așa. A este dreapta, A inclusă în planul alfa. B e inclusă în beta, da? Și B sunt paralele. Și A și B se vin paralele, deci asta e inclusă în beta. Beta. Da. Atunci? Atunci A și B și D sunt paralele între ele. Da. Deci... deci avem ca figură în cele două plane alfa și beta care s-au intersectat după cine? După D. După D. A și B sunt două drepte paralele. Planul respectiv paralele. Și atunci trebuie să arătăm că ele sunt paralele între ele. Ca să vedem, să zicem, și cu o imagine în, cât de cât așa în spațiu. Astea două, cele două plane care se intersectează după dreapta de dreapta de intersecție, nu sunt de aici, da. Da. Și știu că alte două plane... Vin eu cu două plane? Nu, două, două drepte. Două pixuri, două, da. Și știu că cele două drepte conținute în plan. Deci, asta aparține în planul ăsta. Da. Avem așa, că așa. Și asta aparține... planul beta, da. Ele două sunt paralele. Astea sunt paralele. A și B. Și atunci dreapta de intersecție care rezultă trebuie să fie asta. Și ea paralelă cu
cele două drepte. Mm-hmm. E asta de aici, da? De la intersecție. Mm-hmm. Și cele două, da? Așa trebuie să înțelegem. Să vedem. Cum demonstrăm chestia asta? Deci demonstrați. Păi da, da, ar fi planul iată. Așa. Știm din ipoteză. Știm asta că A inclus în planul A. Da. Și B... Nu, și, da. A. B este și A inclus în planul da, B. Da. Și A paralel cu B. A paralel cu B. Deci A e paralel cu B. Asta avem în ipoteză. Da, și acum, planul alfa interesează planul delta cu copiii. Am tot dat în ipoteză. Alfa intersectează beta egalul pe dreapta de... Da. Și cum valorificăm acest potențial, această informație? Eu aveam așa, un rezultat de așa știut înainte. Dacă o dreaptă e paralelă cu un plan, orice alt plan care trece în dreapta asta, și intersectează planul de jos, o face după o dreaptă paralelă cu ea. Deci dacă o dreaptă e paralelă cu un plan, orice alt plan care trece prin dreapta asta și intersectează planul de jos, o face după o dreaptă care e paralelă cu dreapta dată. Deci, noi avem că A este inclus în planul alfa, da? Și că A e paralel cu B. Da. Ei bine, B este inclus în planul beta. Da. B e inclus în planul beta. Și că alfa se intersectează cu beta de egal cu dreapta B. Okay. Eu trebuie să arăt aici că D este paralel cu A. Nu așa? De paralel cu A. Și de că paralel. De paralel cu... Și tot așa de bine și că de paralel și cu B. Dar dacă arăt că e paralel cu A, mai paralel cu B, da. E tot rezolvat. Dacă D n-ar fi paralel cu A... Atunci n-ar fi în două drepte paralele că merg un plan. Deci, dacă mergem pe negație. Da. Presupunem că D ce face? D nu este paralelă. Nu este paralelă cu A. Deci, presupunem că D nu este paralelă cu A. Atunci are să reducem A. Cât D intersectează pe A. Da? D ar intersecta pe A într-un plan, într-un punct. P. Da. Dar P acesta, P acesta aparține lui D și P aparține și lui A. Că dacă e pe intersecția celor două drepte, este și pe o dreaptă și pe cealaltă. Însă P aparținând de intersecție celor două plane, deci P dacă aparține lui D, D era cine? Alfa intersectat cu beta. Da. Nu? D egal cu alfa intersectat cu beta. Adică rezultă că P aparține și lui alfa și P aparține și lui beta. Dacă P e pe dreapta de intersecție dintre cele două plane, P se găsește și într-un plan și în cealaltă. Da? Da? Da. Două planuri nu se intersectează numai după o dreaptă. Se intersectează după un punct. Nu, atenție. Deci dacă P este pe dreapta de intersecție, cum dreapta de intersecție este în tot, A. În cele două plane, punctul P îl găsesc natural și într-un alt plan și în tot. Bun. Da. O dreaptă. Da. Asta spun acum. Bun. Eu mai aveam că P
Este cum? Se găsește și pe A. Da. Pe, mai adaugă pe, aparține lui A. De faptul că n-am zis că de nu este paralelă cu A, deci P, știu că de aici, că de intersectat cu A egal cu punct P, deci P este pe amic. Pe amic. Așa, pe amic. Bun. Și acum, despre P, ce informația am? Despre amic, nu? Sau ce? Amic este paralelă cu B-mic. Amic e paralelă cu B-mic. Cu B-mic. Și dacă e paralelă cu B mic, P care se găsește pe A și P care se găsește pe B, B este inclus în planul beta. B în beta, da. B inclus în beta. P nu se găsește în altă parte decât pe B. Păi P, da, am zis că B, P este pe B. Deci P este pe data B. Da. Da, în condiții astea. Deci aveam că P aparține lui A mic, P aparține lui B mic. Da. Că este pe dreapta B mic. Și atunci P de aici aparține intersecției A, intersectatul B. Ori asta exclude că B, că A și B sunt paralele. Deci, în loc de A și B, cum erau paralele, A era paralel cu B, a fals aici. A apărut o contradicție. Că punctul P... Presupunerea noastră este adevărată. Așa, deci presupunerea este falsă. Este fals. I-am dat într-o contradicție pentru că am presupus așa ceva. Deci rezultă de aici că P, B, fals. Dacă PP e fals, înseamnă că e adevărată negația. Păi, de D este paralel cu A. De paralel cu A. Cum A paralel cu B, de paralel cu A și cu B. Sigur. De paralel cu A și cum A paralel cu B, de aici toate trei. Da. De paralel cu A, paralel cu B. Deci, lema asta nu e chiar o teoremă. Sau da, este o teoremă, să spunem, cu importanță mai mică, să zic așa. Dar ea are o importanță deosebită în probleme. Ea spune așa, dacă două drepte sunt paralele și duci două plane prin ele, se intersectează, o fac după o dreaptă. Pe scurt, asta vrea să vezi calculul. Fac după o dreaptă, care e paralelă cu dreptele date. Deci dacă două drepte sunt paralele și duci prin astea două plane și ele se intersectează, planele se intersectează, o fac după o dreaptă, care e paralelă cu dreptele date. Și care și ea, la rândul ei, va fi paralel cu celelalte două. Da, domnule, e paralel cu dreptul. Iată, despuneți-o, ca eu într-un limbaj de-al nostru. Despuneți așa. Dacă două drepte sunt paralele, dacă două drepte sunt paralele, asta trebuie să-mi țineți cont de enunțul, de conținutul. Dacă două drepte sunt paralele, și alte două plane care trec prin aceste drepte se intersectează, iar două plane ce trec prin aceste drepte se intersectează, iar două plane ce trec prin aceste drepte se intersectează, o fac după o dreaptă de paralele cu acestea. Ce trec? Acele două drepte A și B, iar două plane ce trec prin cele dacă două... Două drepte sunt paralele, iar două plane ce trec prin acele două... Prin acele două drepte. Prin acele două drepte. Se intersectează după o dreaptă D, cum a fost notat, atunci această dreaptă, atunci D este paralel cu cele două de la început. D este paralel cu A, paralel cu B. Paralel cu B. D paralel cu A, paralel cu B. Pe scurt, dreapta din intersecție ce rezultă, îi paralel cu dreptul de la început. Asta trebuie să înțelegeți. Dreapta de intersecții, e paralelă cu dreptul la început. Deci aceasta este o lemă, spuneam, care e des folosită în probleme. Okay. Într-un limbaj de-al nostru, două drepte paralele
planele ce trec prin cele două desfințe, de se intersectează, o fac după dreaptă, care e paralel cu cele două din început. Așa trebuie să... Orice teoremă, lemă, trebuie înțeles și tradus în limbajul tău. Ca atunci când te întâlnești în practică, nu cauți să vezi rigurozitatea exprimării, ci... ci partea ca și conținut, noțiunea în sine, teorema, ce a vrut să spună. Da. Aici am văzut o condiție suficientă de paralelism a două plane. Condiție suficientă. Adică dacă se îndeplinește aceea, atunci planele sunt paralele. Două plane sunt paralele dacă unul dintre ele conține două drepte concurente, paralele cu cel de-al doilea plan. Asta ar fi o condiție suficientă ca să demonstrezi că două plane sunt paralele. Deci, două plane sunt paralele dacă unul dintre ele conține două drepte concurente, paralele cu cel de-al doilea plan. Da. Ia trebuie să înțelegem în neunță noastră. Deci noi știm că un plan este determinat de... Două drepte concurente. Două drepte concurente. Așa. Da. Și dacă cele două drepte concurente... Dacă cele două drepte concurente... Da. Deci dacă cele două drepte concurente, sunt paralele cu planul ăsta, atunci planul ăsta, care rezultă din concurența lor, e paralel cu planul dat. Cu planul, cu drept. Da? Deci când într-o problemă vom arăta, vom dori să arătăm planul ăsta și cu un alt plan, vrem să arătăm că sunt paralele, noi trebuie să descoperim din planul acela pe care vrem să-l arătăm că e paralel cu planul dat, două drepte, care să fie concurente și să fie paralel cu planul de bază. Deci eu am un plan. Da. Și am două drepte concurente. Pentru ca să pot afirma, să am suficiență în exprimare, adică să, ce înseamnă asta? Să fii de ajuns. Da? Pentru a demonstra că planele cele sunt paralele, eu trebuie să descopăr în planul ăsta al doilea, în planul, hai să zic, cu tabla, hai să vedeți așa, tabla și cu ăsta două drepte concurente. Astea două drepte concurente și cu planul tablei, cele două drepte concurente ce fac aici? Un plan. Și pentru ca planul, tabla, să fie paralel cu planul ăsta, determinat cele două drepte concurente, eu trebuie să arăt că astea două drepte concurente, una e paralel cu planul de aici și cealaltă paralel tot cu planul de aici. Deci, cum două drepte concurente formează un plan? Pentru că planul acesta pe care îl determină cele două drepte concurente să mă conducă la ideea că e paralel cu planul dat, eu trebuie să arăt că fiecare de cele două drepte e paralel cu planul dat. Cu planul, cu celălalt plan. Cu celălalt plan. Deci, hai să zicem așa, ca să înțelegem. Poate suficient, adică dacă ai șansa să arăți asta, dacă planul este paralel, da? Deci, aș spune așa, condiție suficientă pentru a arăta paralelismul a două plane. Da? Pentru a arăta paralelismul a două plane. Și atunci, fie A paralelă cu un plan A, B paralelă cu un același plan A. Deci se dă un plan alfa și două drepte A și B. Despre A intersectat cu B egal un punct P, adică spun că drepte sunt concurente, și aceste două drepte concurente formează planul B. În condițiile în care am asigurat că A e paralel cu alfa, B e paralel cu alfa și ele sunt concurente, atunci rezultă că planul alfa sau planul beta, de care am eu păstrare, beta e paralel cu alfa. Da? La beta e paralel cu alfa. Insist.
Deci dacă două drepte concurente sunt paralele cu un plan alfa, atunci planul pe care îl generează ele, beta este la, e paralel cu planul alfa. Și o condiție suficientă ca să arătați două plane separate. Mai sunt paralele. Deci în anumite situații când o să fiu, când o să-mi trebuiască să arat două plane sunt paralele, eu mă strădui să descoper două drepte concurente într-unul din plane. Da. Și acele două drepte concurente să fie paralel cu planul celălalt. Fiecare cu planul celălalt. Da, fiecare dată separat toate. Da. Și atunci, planul înseamnă că planele sunt paralele. Super. Da, așa da. Trebuie să gândim bine conținut. Când începem să avem o teoremă sau un rezultat și vrem să-l reținem și el să ne fie de folos în practică, trebuie să-l traducem în limbajul nostru. Corect, să-l înțelegem, ca să știm... Sigur, ca să putem apela corect. Corect. Deci până acum avem două chestii interesante din discuția de plan. Anume, că două drepte dacă două drepte sunt paralele da. Și alte două plane trec prin aceste două drepte și sunt intersectați, o fac după o dreaptă de care e paralelă cu dreptul date. Corect. Asta e una. Și asta. Și acest rezultat foarte interesant, când îmi propun să arat că două plane sunt paralele, este suficient să găsesc într-unul din plane două drepte concurente, două drepte concurente, și ele, acele două drepte concurente, să fie paralele cu planul fiecare, să fie paralele. Fiecare parte paralelă cu planul pe care l-am socotit de bază, pe care îl știu. Care vreau să arăt că e paralel. Exact. Cu care vreau să arăt? Cu care, da. Cu care vreau să arăt. Așa. Făceau plasă de oricum de paralelism. Ia să vedem. Deci, nu atât mă strădui să fac demonstrația, că nu e atât de exact. Prea sus povestea, ci mă interesează conținutul să le exact. Țin. Da? Exact. Teoreme de paralelism. De paralelism. Deci, dau trei plane, alfa, beta și gamma. Deci alfa, beta, gamma. Așa, da. Dacă alfa este paralel cu beta. Dacă alfa paralel cu beta. Și alfa este inclusă în... Nu poate fi alfa. Alfa reunită. Nu, intersectată, pardon. Intersectată gamma sub dreapta D, la dreapta D. Și generează dreapta D. Atunci dreapta D. Atunci dreapta E, zic ei. E. Atunci există dreapta E, astfel încât, beta intersectează gamma în E. Și atunci D e paralelă cu E. E. Și atunci D. Iar D paralelă cu E. D paralelă cu E. Iar trebuie să o înțelegem. Iar trebuie să o înțelegem, corect. Aici este și imaginea. Da, două plane paralele și unul care îl intersectează. Gamma. Deci alfa și beta, două plane paralele. Da. Ia să încerc să fac figura pe care o are motorul aici. Deci el prinde două plane paralele. Așa cum obișnuiește să le formă din paralogram, alfa și respectiv beta. Da. Și iată ce locare alfa și beta. Și un al treilea plan, gamma, pe care îl prindem în felul următor. Și taie după dreapta asta, să zicem. Și partea asta se vede. Da. Deci partea deasupra se vede așurată. Și după dreapta cealaltă. Deci am tăiat-o aici. Una e și una e. Așa. Aici, unde o taie. Așa trebuie să vedem.
Deci o taie în felul ăsta. Așa o taie. Asta e dreapta de... Și după dreapta e. E. Atunci cele două drepte de și e sunt paralele. Deci zona asta o așurăm. Așa. Și așurăm și partea asta care nu se vede de desubt. Adică, practic, asta se vede care e așurată și cealaltă care nu e așurată nu se vede. Deci, ia să vedem. E clar, vede cum. Da? Da, imaginea da. Este corectă. Da, hai să spuneți planul gamma ăla, al treilea care îl vede. Așa. Deci avem cele două bani, alfa și beta. Sunt paralele, uite acolo. Paralele. Da. Ele, sunt alfa se interesează cu gamma după T. Da. Și beta cu gamma după E. Și beta cu gamma după E. În condițiile acestea, vrea să spun așa. Că de paralelul cu E, nu? De paralelul cu E. Deci... atunci există, da. Deci spune așa. Dacă am trei plane... Ia uitați-vă. Un pic să... Să face și voi figură. Da. Să fac și figură. Să știi că nu e întâmplătoare cealaltă care rezultă din intersecții. Adică cele două drepte obligatorii sunt paralele. Asta da, pentru planul. Pentru că planul cele două sunt fiind paralele și dreptele de intersecție care rezultă vor fi paralele. Corect. Ele sunt incluse în cele două plane. Păi de asta știam, nu dinainte. Dacă două plane sunt paralele, atunci dreptele... Păi dacă două plane sunt paralele, dreptele care rezultă din intersecție, din intersecția cealaltă de al treilea plan. Al treilea plan. Da? Una. Dacă două drepte sunt paralele, apoi știi tu ce? Că dreptele din planele acelea sunt paralele. Dreptele, dar nu toate dreptele sunt paralele, ci doar dreptele acelea care sunt coplanare, adică dintr-un al treilea plan. Că paralelismul, Miruna, nu putem vorbi de paralelism decât într-un plan. Mm-hmm. Deci paralelismul numai într-un plan. Atenția, asta este lucru important. Paralelismul a două drepte, deci numai într-un plan. Corect. Și autorul spune așa, dacă două plane sunt paralele, al treilea, din clipa în care intersectează pe unul, intersectează pe celălalt, nu se poate altfel, și o face, o face după drepte, deși el care se paralele între ele. Pentru că două plane se intersectează după o dreaptă. Și pentru că taie și al doilea, după o altă dreaptă, și cele două drepte obligatorii sunt paralele. Obligatorii sunt paralele. Asta vreau să spun.
Hai să repetăm de până acum cele trei enunțuri. Sunt, nu știu, dacă două plane sunt pe... Da. Și... Al treilea trece de ele. Și al treilea intersectează planele. Cum să o facă? Adică pentru fiecare plan în parte, după drepte, una după... Una e dreapta, cealaltă e dreapta, e... Și n-au nicio șansă cele două drepte, decât să fie și ele paralele. Asta este, nu? De paralele cu... Yes. Nu, dar tu știi că un plan intersectează un alt plan cu o dreaptă. Corect. Dar acum sunt trei plane. Pentru că stai și pe cel de jos după o altă dreaptă. Ei, ia, cele două drepte n-au altceva de făcut decât să fie paralele. N-au nicio șansă. Nicio șansă. Da, alta decât să fie paralele. Cu siguranță e liftul paralel. Sigur că da. Și dacă se merge pe demonstrație, demonstrația se presupune că ar fi, s-ar intersecta, planele atunci n-ar mai fi paralele și asta. Dar nu are rost să mă duc la zona asta să demonstrez, că oricum nu urmăresc. Ce majoritatea să fac și să fac peletușe la absurd. Corect. Presupunem că nu e așa. Că nu e așa și atunci intrăm în contradicție cu rezultat din ipoteză. Corect. Sau unul pe care îl știm noi. Da. Hai să vedem rezultatele până acum. Vedeți? Vreau, insist pe chestia asta. Trebuie să le ținem minte bine ca să le putem aplica la timpul potrivit. Da. Mai întâi au fost așa. Care a fost prima chestie? Dacă două drepte sunt paralele și alte două plane ce trec prin aceste două drepte, se intersectează după o dreaptă de... De aceea dreaptă nu are nicio șansă decât să fie paralele cu cele două date paralele. Da? Da. Deci dacă două drepte sunt paralele și alte două plane trec prin astea și se intersectează după o dreaptă, o fac după dreapta aceea care e paralelă cu dreptele date. Doi. A fost acel rezultat spectaculos, interesant. Teorema aceea, nu? Da. Teorema, nu mai știu ce este. Ce importantă este. Nu, condiția aceea. Poziția aceea. Paralel, da. R, B, paralel, B, da. Dar nu așa, mama. Hai să... Cuvintele voastre. Cuvintele mele, da. Deci, două drepte. Pentru a arăta, dacă sunt puse în situație, așa ce. Dacă sunt puse în situație, să arăt cumva că două plane sunt paralele. Eu... Am să mă interesez de existența a două drepte concurente dintr-un alt plan. Dintr-unul din cele două. Și dacă arat că acele două drepte concurente, pe rând fiecare din ele paralel cu planul care l-am de bază, atunci, cum cele două drepte concurente formează un plan, planul care generează, paralel cu planul tău. Da? Asta. Înțelegi? Adică dacă ai într-un plan, într-un planul tablei, două drepte concurente, și în planul paralel cu planul tablei, arăți că dreapta aia concurentă e paralelă cu... Nu, domnul profesor? Inversă. Tabla este fixă. Da? Și la un moment dat, am două drepte concurente. Ele știu eu că fac un plan. Două drepte concurente formează un plan. Dacă am nevoie să spun că planul ăsta generat de cele două drepte e paralel cu planul tablei, va fi suficient să arăt că pe rând fiecare din dreptele este dreapta asta e paralel cu planul și dreapta aceea e paralel cu planul. Și da. Și atunci planul ăsta generat este paralel cu planul. Da. Da? Deci a fost... A doua asta. Da. Și al treilea rezultatul ăsta. Cu trei plane. Ideea este așa. Două sunt paralele. Da. Iar al treilea. O intersectează pe un plan într-o dreapta, pe al doilea plan. Obligatoriu intersectează și pe al doilea. Obligatoriu și pe al doua. Și acele două trebuie nu sunt decât paralele. N-au nicio șansă. Bun. Acum, altă teoremă. Fie planele alfa și beta și dreptele D și E. Deci. O altă teoremă. Teorema numărul 2, asta era. Nu a fost. Da. 2. Teorema 2. Da. Alfa, planul alfa. Alfa. Planul alfa și beta. Și dreptele D și E. D și E. Dacă D intersectează alfa în punctul A. Deci, în ipoteza ta, da. D intersectează pe alfa. Da. Egal punctul A. Atunci există punctele B, C și D, astfel încât... În concluzie, da?
Da. Există. Există și B, C și D. Astfel încât B rezultă din intersecția pretei D cu B, da? Deci punctul B intersectează egal. Punctul B egal dreapta D intersecta cu planul beta. Intersecta cu beta, da. Punctul D. D-ul. Este egal cu dreapta E intersecta cu alfa. Egal cu dreapta E intersecta cu alfa. Și punctul C este egal cu dreapta E intersecta cu beta. Egal cu dreapta E. Yes. Intensitate cu beta. Intensitate cu... În plus, AB congruent cu DC. AB egal cu DC. AB, mai am plus ca AB egal cu DC. Adică două plane paralele determină pe două drepte paralele pe care le intersectează segmente congruente. Congruente, da. Două plane paralele determină pe două drepte paralele pe care le intersectează segmente congruente. Uitați figura aici. Două plane paralele. Și cum așa înțelegeți aici teorie? Dar fără teorie, nu mai rămânem blocați în sectorul ăsta. Nu o să știm niciodată. Eu vom trebui să folosim și nu știm ce rezultat. Nu știm de urmă. Nu întâmplător m-am întors de la toate cele trei bravo. Și am să fac patru. Exact. Până când înțelegem toate acestea. Dacă nu le înțelegem, repet, nu pot, mă apuc de făcut probleme și o să zic, da, știu unde sunt. Exact. Da. Deci se dă dreptele plane alfa și beta D și el deintersectează alfa în punctul A, atunci rezultă că există punctele B, C și D, astfel încât punctul B se obține din intersecția lui D cu beta, punctul D E cu alfa și punctul C E cu beta. Și mai mult, AB congruent cu DC. Deci rezultă că AB congruent cu DC. Așa. Fie plane paralele alfa și beta. Și da, de vedeți cum zice și... paralele, vedeți, domn profesor? Da. În cea mai învățat. Da, asta e. Fie plane paralele alfa și beta. Așa zice? Da, fie plane paralele, mă și nu plicați. Da, păi asta mă gândeam și eu, da. Deci fie planele alfa paralele cu beta. Așa pune și voi copii. Deci, modificarea asta face. Deci am două plane paralele. Da. Și alte două drepte de și e, care intersectează cele două plane. Da, deși ea. Așa încât D-ul intersectează pe alfa în A, pe beta în B, pe E în D și pe beta în C. Și așa. Deci rezultă că AB congruent cu DC? AB în plus AB congruent. Atunci există punctele B, C și D. B, C și D. A, și, și D paralele. A, așa, și dreptele paralele. Uite, mai mers. Da? Și da. Dreptele sunt paralele. Da. Da. Ok. Gata, acum am înțeles problema. Bun. Paralele, da. Și dreptele. Alfa, paralelul cu beta. Da. Îi voi ceva aici. Și două drepte D și E, parcă ar fi asta, da? Și ce-am putea să facem o figură așa, da? Pentru că îți. Deci, teorema a luat, facem, iarăși... Așa... Cele două plane paralele, alfa și beta. Și o dreaptă de... Ia uitați-vă. Care intersectează aici. Nu se mai trebuie, nu, dacă așa vine. Și ea se vede. Intersectează pe asta aici. Mm-hmm. Și nu se mai vede. Și se duce jos. Și dreapta de. Dreapta de. Și dreapta e paralelul ea. Și duc și o dreaptă de. E. E, da. E. Care taie, să zicem, aici. Și nu se mai vede. După care se vede
Și merge până pe aici undeva. Da, crezi paralele. Da, da, paralele se duc. Așa. Și pe nu se mai vede. Și aici se vede, după ce se vede, da. Și în dreapta, uitați, dreapta. Eu știu cât ai numai Ana. Da. Atunci știi că zici o taie și pe, și pe beta, în B. Fiindcă alfa e paralel cu beta, nu se poate să nu taie și pe beta. Dreapta, corect. Dreapta, da? Da. O taie pe asta în B. D. B. Așa, B. Iar o altă dreaptă care am dus-o paralelă cu asta, taie obligatoriu pe alfa în D. În D. Și pe cealaltă în C. Și pe asta în C. Da. Eu cred că a fost invers. B-ul aici, că zice că AB să fie egal cu AB cu DC. AB concurentul cu DC. AB concurentul cu DC. Și așa. Și așa, da? Și așa bine. Și așa. Bine și așa. Bine. Reluăm. Vă las să desenați și voi. Deci, spune autorul, dacă am două plane alfa și beta, nu spune autorul, e teoremă în care, da. Mă rog, a fost pus la punct, dacă două plane alfa și beta sunt paralele și din clipa în care deși ies în șire două drepte paralele, iar una din ele taie un singur plan, le continuă aceea să taie și pe al doilea în B, și paralela taie în D și C. Deci paralela face același lucru. Și în plus, să știți că segmentele acestea A, B, așa luate, și de ce, și A, D și B, C, sunt și ele congruente. Altfel spus, figura care ia naștere aici este cel puțin un paralelogram. Da. Ca să nu începem dreptul, nu avem voie. Nu avem voie, că nu știm da. Că e un ghid ordinate. Într-un limbaj mai de-al nostru, două plane paralele, tăiate de două drepte paralele, determină acolo un paralelogram. A zice eu, într-un limbaj mai... Segmentele erau și paralele și congruente. Sigur că și da. Paralele. Sunt și paralele. Și congruente. Vestea a doua, ce făcut aici? Ce făcut? Corect. Și aveți problema la planul dinainte. Corect. Deci cele două drepte paralele formează un plan. Noi știm că un plan este determinat de cine? Hai să ne amintim. Două drepte paralele. Două drepte paralele, două drepte congruente. Un punct și o dreaptă, un punct exterior și o dreaptă, nu? Știm astea. Și când noi am zis că dreptele D și E sunt paralele, deci vorbim de un plan gram. Da. Atunci planul acela, după ce am văzut mai înainte, intersectează cele două plane, alfa și beta, în cazul nostru, după drepte D și E, care sunt paralele. Paralele, D și E paralele. Și cum și astea au fost paralele... Da, segmentele alea sunt egale chiar. Segmentele, e paralogram figura asta. Astea sunt paralele, astea sunt paralele. Într-un patrulater în care laturile opuse sunt paralele, de 102, figura este paralogram. Și atunci, într-un paralogram, știu că laturile opuse sunt și congruente. Iată cum am redus problema la una deja cunoscută. Insist. Spune autorul așa. Dacă îți dau două plane alfa și beta paralele,
Da? Alfa și beta paralele. Și alte două drepte intersectează planele, cu alte cuvinte, da, nu vreau să spun dacă intersectează numai pe un singur plan într-un punct și celelalte trei puncte apar obligatoriu. Eu spun așa, într-un limbaj, dacă planele se paralele și cele două drepte intersectează planele, atunci o fac determinând un parograf. O fac determinând un parogram, ca să înțeleg eu și mai bine. Figura care ia naștere e parogram. Adică laturile opuse sunt paralele două pe două și congruente și iată. Când spun că e parogram, ce motiv am? De drept, trebuie să sunt paralele. Da, da. Din ipoteză. Adică din teorema, prima teoremă. Din teorema din aici. Adică pe ce? Paralelogramă. Da, paralelogramă. Două plane paralele tăiate de două drepte paralele, formează paralelogramă. Două plane paralele tăiate de două drepte paralele formează un paralelogram. Scriu așa, cu cuvintele noastre. Exact. Ne interesează asta, să înțelegem bine. Deci două plane paralele tăiate de două drepte. Da. Știu, nu mi-a sunat de la început. Da, da, nu mi-a sunat. Toată pe lea asta. Da, să-mi strige, am ce să-mi spun. Deci două drepte paralele. Două plane paralele. Două plane paralele. Tăiate de două drepte paralele. Formează un parogram. Corect. Și noi știm, paralelogram, tot ce trebuie. Și acolo, paralelogram, vezi, sunt congruente, știm asta de paralelogram. Din hai să vedem până acum cele patru, că mă interesează rezultatele astea, le ține minte. Cine le repetă? Toate, adi, cele patru, da? Cele patru. Adică, toate cele patru. Hai, tu două, una, două. Dacă două drepte sunt paralele și alte două plane și trec prin, prin aceste două drepte, se intersectează după o dreaptă de... Atunci de este paralele? Deci două drepte paralele, atenție, două drepte paralele și alte două care trec prin planele, alte două plane care trec prin cele două drepte, din cumva se intersectează cele două plane. Adică... Noi știu că planele se intersectează numai după o dreaptă. Da. Deci e vorba de degetul meu, care poate să fie ce? O dreaptă, X-ul cealaltă, și prin asta duc iar și un plan. Dacă planele se intersectează... Și dacă cumva se intersectează, eu îi pot să fie și paralele. Da. În cele două drepte paralele. Și atunci planul nu se intersectează. Atunci planul nu se intersectează. Dar cumva se intersectează, o fac după dreaptă D, care e paralelă cu dreptul dreptul cât ar fi la ceva. Și pe da? Deci ea se spune așa. Dacă două drepte sunt paralele, nu pot la culoare cum sunt limbarul. Dacă două drepte sunt paralele. Dacă două drepte sunt paralele și... Prin aceste două drepte trec două plane. Care prin aceste două drepte. Prin asta trece un plan. Prin cealaltă trece un alt plan. Și dacă cele două drepte sunt paralele, se intersectează. Și dacă cele două plane se intersectează, dreapta care rezultă va fi paralelă cu dreptele da. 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 Dreapta care rezultă. Zic-o din nou, te rog, hai. Dacă, dacă avem două drepte paralele și două plane și prin ele, și prin ele trec două plane care se intersectează într-un punct de dreapta. Care se intersectează, după ce se intersectează? După o dreaptă. După o dreaptă. Dreapta care rezultă... Este paralelă cu dreptele... Date inițial. Date la început, da. Miruna, zi-o și tu. Dacă două drepte sunt paralele și ele sunt tăiate în două plane... Nu. Și sunt tăiate. Și prin ele, cele trece, pe fiecare, câte un plan. De cumva se intersectează, pe cuvântul meu că să o fac după o dreaptă care e paralelă cu dreptul de la început. Vă spun eu, așa, da? Așa trebuie să înțelegeți. Vreau să înțelegeți în intimitate rezultatul. Da? Bun, asta a fost prima, a doua chestie. Dacă A e paralel cu planul alfa și B paralel cu B,
beta, rezultă că alfa e paralel cu beta. Nu era A paralel cu alfa și beta paralel cu alfa, nu? Două plane sunt paralele. Dacă unul dintre ele conține două drepte concurente, da. Aia, ăla. Deci dacă două plane sunt paralele, condiția suficientă ca ziceți două plane sunt paralele. Două plane sunt paralele. Dacă unul dintre plane conține două drepte concurente, care fiecare, deci dacă demonstrăm că fiecare dintre ele e paralel cu planul dat, atunci cele două plane sunt paralele. Deci fie A paralel cu... Nu, asta demonstrezi. Aici ajungi. Hai să vedem. Deci... Eu sunt pus în situația de a arăta dintr-o nevoie urgentă că două plane sunt paralele. Și atunci, iau un plan, nu? Și în celălalt plan descoper două drepte concurente care formează planul respectiv. Corect. Și dacă pe rând fiecare din dreptele acestea, asta e paralel cu planul tablei și cealaltă paralel cu planul tablei, atunci planul cel generează, cel determină cele două drepte concurente, va fi și el planul ăsta paralel cu planul tablei. Da? Adică pixul, creionul, stiloul e A și bă, sigur că A paralel cu alfa. Dacă demonstrăm că A paralel cu alfa, B paralel cu alfa, atunci tot planul ăsta tot e paralel cu alfa. General e cele două. Deci asta e ideea planului, da? Da. De-aia e suficient să găsesc eu o dreaptă în planul ăsta, să fie paralel cu alfa. Și cealaltă dreaptă să fie paralel cu planul ăsta, un A și un B. Și atunci planul care îl aveam eu în discuție va fi paralel cu planul dat. E condiție suficientă pentru planul. Da? Bun. A treia. Asta, da, cu cele trei plane. Hai, zi-o. Dacă alfa e paralel cu beta și prin ele mai trecem cu un alt plan, rezultă că... Dreptele lor de intersecție? Sunt paralele. Deci, parcă vedeți, două plane tăiate din al treilea, o fac după drepte paralele. Două plane tăiate din al treilea, o fac după drepte paralele. Aici era paralele. Și aici? Nu. Atât. Deci, două fac după drepte paralele, da? Atât. Și acum, asta ziceți. Și aici? Că aveți două plane. Două drepte. Paralele. Paralele. Și două plane, două paralele. Da, și două plane paralele. Deci acum, aici, e vorba de intersecția planului. Exact. Cu cele două plane, acum a două drepte. Paralele cu cele două plane. Paralele cu cele două plane, ca să asigur paralelismul de așa din drepte. Și acest paralelism, și cu cele care rezultă din teorema asta, înseamnă că e palografică. Deci două drepte paralele ce intersectează două plane, plane paralele, determină un panogram, cum ați mai întâlnit panogram. Corect. Da? Da. Bun. Dar mai sunt o frumos. Hai să mai vedem. Trebuie să ne înțelegem. Altă teorie. Transitivitatea relației de paralelism. Da. Nu pot. Fie planele alfa, beta și gamma. Da. Dacă alfa e paralel cu beta, beta paralel cu gamma, atunci gamma paralel cu alfa. Așa adică, da, două plane paralele cu un al treilea plan sunt paralele între ele. Asta e simplu. Două plane paralele, paralel cu al treilea plan, sunt paralele cu al treilea. Adică, eu sunt prieten cu tine, tu ești cu Miruna, înseamnă că eu sunt prieten cu Miruna. Asta înseamnă transitivitatea. Tu faci legătura dintre noi. Nu totdeauna adevărată viață, dar hai să spunem așa. Deci asta e transitivitatea. Trec spre Miruna prin intermediul tău. Și obțin trei plane paralele. Sigur că da. Toți trei suntem prieteni. Prieteni. Da? Adică sunteți paralele. Eu, prieteni, facă. Prieteni. Paralel prietenie, da? Bun. Deci dacă alfa e paralel cu beta, plane, da? Da. Beta e paralel cu gamma. Atunci toate trei sunt paralele. Atunci înseamnă că alfa e paralel cu beta, paralel cu gamma. Asta e simplu. După aceea, fie alfa și beta două plane paralele. Asta e o teoremă de transitivitate. Da. Acum următoare. Da. Da.
Fie alfa și beta, două plane paralele. Cred că a fost asta a patru. Adică a fost, fost o lemn între ele. Lemn a fost, nu mai se zicea. Alfa paralel cu beta. Alfa paralel cu beta. A aparține lui alfa. A. Punctul A mare aparține lui alfa. Punctul B mare aparține lui beta. B. Aparține lui beta. Dacă A, B e perpendicular pe alfa, deci dacă A, B e perpendicular pe alfa, atunci A, B e perpendicular și pe beta. Atunci A, B e perpendicular și pe beta. Beta. A, B, A, B. Dacă A, B, cele două puncte, vezi? Exact. Cu alte cuvinte, dacă am două plane paralele și un punct într-una și un punct într-una. Dar un pic acolo, nu? Da. Deci două plane paralele. Și am un punct A în alfa și un punct B în beta. A. Da. Și am că AB e perpendicular pe alfa. Doar pe alfa, e perpendicular și pe B. Sigur, da. Pe, și pe beta. Pentru că paralelismul acela asigură unghiul ăsta egal cu unghiul ăsta. Și cum a fost de 90 grade aici, este și 90 grade aici. Uh-huh. Știți bine că în paralelogramul care s-a format, revin apropiat înainte, pentru că erau două drepte paralele, fiind un paralelogram aici, nu? Unghiul ăsta era egal cu ăsta, știți, într-un unghi. Da, da, da. Dar dacă e de 90 de grade, figura asta e dreptunghi. E dreptunghi, nu mai e paralelogram. Da? Așa. Și dacă e dreptunghi, 90 de grade aici și 90 de grade aici. Corect. Deci, deci o repetăm așa, dacă avem două plane paralele și punctul A aparține planului alfa și punctul B aparține planului beta și segmentul AB este perpendicular doar pe planul alfa sau dreapta AB perpendicular, da, doar pe planul alfa, ce e perpendicular și cu planul alfa. Da, ce faci? Asta era... Adică știam. Adică asta era în... Așa, îți pare normal, ușor, firesc. Normal, da, da, firesc, firesc, da, firesc, da, firesc, bun, bine. Dar explicația asta a fost cea care a zis mai devreme. Și că în condițiile teoremele mai sus, lungimea segmentului AB se numește distanța dintre planele alfa și beta. Sigur că da, sigur că da. Deci AB asta. Segmentul ăsta AB. Se numește lungimea. Se numește distanța dintre planele alfa și beta. Votăm AB egal cu distanța dintre alfa și beta. Și uite, să ne înțelegem. Înainte un plan, când era două drepte date paralele. Hai să facem de acolo. Distanța dintre ele era măsurată așa cu perpendicular adusă, nu? Da, și asta e tot perpendicular. Asta e, mă. Pe cele două plane paralele. Și de aia, da? De distanța. Aveai distanța de la planul alfa la planul beta, nu? Da. Ți-e rău, Ani? Nu. Deci AB este distanța dintre cele două plane. Dar uite, mai am ceva foarte interesant aici. Teorema lui Thales în spațiu. Așa. Trebuie să o zic și pe asta. Deci sunt teorema lui Thales în spațiu și eu vreau să îți explic ce o vreau. Trei sau mai multe plane... Hai să mai insistăm da. Aici ca să-l clarific. Deci am avut pe cele patru care, mă rog, două au fost cu o condiție suficientă pentru determinarea unui plan paralel cu altul datul. Apoi două drepte paralele și niște plane care trec acolo de cumva se interesează dreapta, o fașă după dreaptul paralel cu cele două. Am avut chestia asta, două plane paralele de al treilea. Se întâmplă ca dreptele n-au altă șansă să există paralele între ele. Da. Aici două drepte paralele, ce interesează două plane paralele, formează un paralelogram acolo. Dacă două plane sunt paralele cu al treilea, ele sunt paralele între ele. Da. Transitivitatea. Da. Și aici dacă am două plane paralele și am cumva punctul A și B acolo și dacă A, B e perpendicular pe alfa, e perpendicular și pe beta. Iar A, B tocmai distanța dintre cele două plane. Corect. Da? Asta ar fi toate A, spuse. A, B e distanța perpendiculară asta. Nu pot să spun că asta e distanța de două drepte. Nu. Nici așa lucrând la întâmplare două puncte. Nu. Ci numai atunci când e perpendicular, pe am două puncte. Deci formează acolo 90 grade, 90 grade. Sigur că da. Deci 90 aici. 90 acolo. 90 aici. Paralelogramul ăla e dreptunghi. Paralelogramul e dreptunghi. Da. Așa. Și acum avem teorema lui Thales în spațiu. Ia să o vedem. Care e așa, trei... Hai să o vedem la ea în plan. Teorema lui Thales în plan? Da. Plecăm de acolo. Da.
Bine. Care e teorema lui Tales în plan? Avem un... Deci teorema... paralel cu o latura triunghiului asta, picioarele de jos, atunci proporția aia... Așa, deci urmează raportul... De asemănare. Da. Deci taie pe celelalte două în segmente proporționale pe care o să le scriem în aia. Cum era acolo? Mă amintești? Teorema lui Tales în spune plan, zice. Plan. Era așa dată, dacă dat un triunghi A, D, A, B, C. Și o paralelă zisă, M, E, la B, C. La A, la B, C. Împarte pe cele două secunde. Deci, cele două laturi în segmente proporționale și îți iau A, M, supra M, C, egal cu A, M, supra M, B. Da. Deci, în clipa în care avem cuvântul paralelă cu BC, dacă și numai dacă, în BC și numai deci înapoi. Dacă și numai dacă, A, M, supra M, M, C, egal cu A, M, supra NB. Ei, și aici puteam duce și o altă paralelă și puteam spune și aici că urmează B și Q, și atunci puteam să spunem că raportul se menține așa, A, N, supra NB, egal cu A, N, supra NQ. Exact. Da? Da. Și, și merg, toate segmentele sunt proporționale în, în final. Acum ar trebui să le luăm acum, în plan, în spațiu. În plan suntem, în spațiu. În spațiu. Trei sau mai multe plane paralele. Așa. Determină pe două drepte oarecare pe care le intersectează segmente proporționale. Exact ce am spus acum. Deci în plan, în plan, cele două drepte concurente, al treilea, nu? Le intersectează de, de două drepte concurente, parcă. Două drepte oarecare, spus. Pe două drepte oarecare, da. Pe care le intersectează segmente proporționale. Bun. Dar acele două drepte oarecare se intersectează undeva. Și le formează un...